Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. La baza pachetului avem 7 de cupe, 4 de spade, steaua. Simt aici o energie foarte puternică de schimbare, entuziasm, poate să fie și o perioadă în care ai o imaginație foarte puternică. Mai văd aici că ai mai multe opțiuni și aici discutăm fie despre persoane, fie despre mai multe opțiuni, poate chiar din punct de vedere profesional. Văd că ești într-un moment în care analizezi lucrurile foarte bine, da? Îți urmărești un anumit obiectiv, doar că ce mai văd aici e că cineva îți face niște promisiuni. Fie tu promiți ceva cuiva, fie persoana aceasta îți promite multe. E posibil să fie cineva care vinde așa iluzii pe bandă rulantă, dar pe de altă parte, ce mai simt aici e că apare o persoană care pare să fie scăparea, da? dintr-o situație. Ce mai văd în schimb e un vis interesant pe care l-ai avut foarte recent și cu siguranță ar fi bine să te întrebi ce anume voia să-ți spună, da? acel vis. Mai poate să fie și o persoană foarte importantă care îți promite, da, că te ajută, că scapi dintr-o situație, doar că vezi tu, prețul respectiv e posibil să fie destul de mare. Pentru tine avem 6 de bâte, deci ești într-o perioadă în care ai parte de o victorie, ai câștigat ceva, ai rezolvat ceva, după o perioadă agitată, văd aici că ai ieșit victorios dintr-o situație. Mai poate să fie și un moment în care îți conștientizezi valoarea și îți ceri drepturile, dar mai văd că ai oameni în jurul tău care te aplaudă, care îți spun vorbe frumoase. E un moment aici de reușită pe care eu îl văd. Hai să vedem totuși despre ce este vorba, da? Cu 6 de bâte. Ce e cu reușita? Ai o echipă aici, ai niște oameni care îți sunt alături. Marea Preoteasă. O reușită legată de examene, legată de studii, poate o informație pe care ai așteptat-o mult timp, dar poate să însemne și o revelație. Da? O revelație cum că ești valoros sau valoroasă, dar mai avem și 9 de spade. Totuși văd aici tot felul de gânduri, da, pe care ți le faci. Poate să fie un oarecare stres și aici discutăm fie despre sfera financiară, fie putem să discutăm despre un nou început, o nouă etapă. Doi de monede, da? Deci uite, ești într-un moment în care iei bani dintr-o parte, îi pui în cealaltă parte. Tot 2 de monede poate să reprezinte și un moment în care îți cauți un anumit echilibru, dar poate să fie și o nesiguranță pe care eu o simt aici. O nesiguranță, dar e ca și cum pe de o parte te simți neîndreptățit, pe de altă parte simți că lucrurile funcționează așa cum îți dorești. Deci e o oarecare dualitate pe care eu o văd. Și probabil are legătură cu situația aceasta, da? Acum că nu vezi lucrurile clar. Pentru tine, pentru casa ta, avem regina de cupe. Tot iese regina asta de cupe de ceva timp în poziția aceasta. O perioadă în care te concentrezi foarte mult pe liniștea casei, pe liniștea familiei. Este, bineînțeles, și o perioadă în care poate te-ai hotărât, știu eu, să te rogi mai mult, să meditezi mai mult. E o perioadă în care energia aceasta feminină e destul de puternică, da, în viața ta. Pentru unii văd și o legătură cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Dar vreau să clarificăm puțin această regină de cupe. E o tentație, pe de altă parte. Da, în cele mai multe cazuri eu văd clar aici un moment de maturitate din punct de vedere emoțional. Mai văd pentru unii o legătură cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, deci poate să fie vorba despre o perioadă în care ai luat niște decizii foarte importante pentru casa ta, pentru familia ta, poate e ceva legat de bani sau pentru alții pur și simplu e un moment în care sunteți foarte stabili, foarte siguri pe voi din multe puncte de vedere. Poate să fie și o veste eliberatoare care apare și care, uite, poate să țină de confort fizic, confort emoțional, poate și ai o prietenă care te ajută, îți dă sfaturi, te ghidează, poate să fie și asta.
Iar avem regina de cupe. Pentru alții simt aici că e ca și cum ați fost răniți, da? Și acum sunteți mult mai tăioși, mult mai duri. Mai văd că e posibil să așteptați o veste aici legată de o instituție, da? Pentru casă, poate o autorizație, poate ceva ce semnați, poate o hotărâre mare care se ia. În curând, regina de spade. Foarte multă energie feminină, să știți. Deci fie intrați în contact cu foarte multe femei în perioada aceasta, fie este o perioadă în care pur și simplu energia aceasta feminină capătă, da, amploare. Din nou avem regina de spade în curând, deci o persoană hotărâtă, dură, sigură pe ea, este o persoană foarte bine organizată, e cineva care nu dă doi bani pe iubire, pe emoții, da? E o persoană foarte rațională, foarte asumată, e o persoană extrem de mentală. Dar pentru unii mai văd posibil și o veste care apare de la o instituție, da? Sau o firmă. Poate pentru unii discutăm și despre o femeie singură sau o femeie care e independentă, poate să fie o femeie mai matură, da? Poate să fie o femeie mai dură, aparent, dar nu e neapărat o femeie rea. Hai să vedem în curând ce e cu regina de spade. Moartea și spânzuratul. Sfârșitul blocajului. O legătură cu zodia pești, zodia scorpion. Deci, în curând, ce văd eu aici e faptul că ceva se finalizează. Da? Poate să fie o suferință a cuiva, dar uite, dacă ești femeie, poate să fie și un moment în care zici, gata, până aici a mers suferința mea, de aici încolo nu mai poate funcționa. Sau poate să însemne și renunțarea la anumite obiceiuri toxice, obiceiuri care te țineau pe loc. Dar clar, regina asta de spade vine și anunță sfârșitul unei așteptări. Hai să vedem despre ce e vorba. Mai vreau o carte totuși. Regina de spade. 4 de monede, cavalerul de bâte. Da, o persoană foarte hotărâtă, văd aici. Fie e vorba de tine, că ești foarte hotărât sau foarte hotărâtă, fie poate avea legătură și cu un personaj care e mai dur din fire, da? Uite, o persoană care ține foarte mult la poziția sa, la banii săi, dar pentru alții din contra, simt eu că această veste eliberatoare te ajută să obții un anumit statut, da, o anumită siguranță. Pentru unii văd aici o problemă mare care e de mult timp aici și are legătură cu dragostea, are legătură cu ideea de iubire, cu plăcerile, de ce nu? În viitor, 3 de cupe. În viitor, o primă bucurie, o primă victorie. Unii poate aveți o nuntă, o logodnă, poate pentru unii chiar discutăm despre un cuplu nou care se formează în jurul vostru, dar eu văd clar aici că apare o veste bună în viitor. E o senzație de bucurie, împlinire, armonie. Hai să vedem despre ce e vorba cu 3 de cupe. Pajul de bâte, pajul de monede. Deci două persoane mai tinere. Văd aici o persoană care știe bine să negocieze, e foarte entuziasmată, are gesturile la el sau la ea și mai văd o persoană tot mai tânără, dar persoana aceasta e mai înceată, e mai chibzuită, se concentrează mai mult pe partea materială. Persoana aceasta nu se aruncă cu capul înainte, calculează de mai multe ori, iar cealaltă persoană o văd aici mai energică, da? Mai entuziasmată, da? Uite, parcă e cineva care știe să negocieze, știe să te convingă de un anumit lucru și aici parcă e cineva care e cu banii sau persoana aceasta e cu partea materială. Na, hai să vedem. Și uite, avem 4 de bâte, deci mie mi-apare o realizare, o bucurie, dar e ceva ce e la început, da? Nu e de la zero, dar cumva e o altă etapă. Mai vreau o carte. Împăratul, cavalerul de spade, o legătură cu zodia berbec. O persoană grăbită. Poate să fie și cineva care ia niște decizii la minut. E o persoană foarte dură, foarte sigură pe ea.
Mai poate să fie și un personaj aici mai grăbit, da? Sau mai impulsiv, dar ce văd eu, uite, mie mi-apare o realizare, o eliberare. Deci asta e clar. O eliberare. Ce nu știi tu, 9 de spade? Tu nu știi aici că e cineva care are foarte multă presiune pe capul său. Poate să fie și cineva care e stresat sau stresată, nu doarme noaptea, se îngrozește. E cineva care pur și simplu simte aici că nu-și găsește controlul. Ei, avem puterea și 5 de bâteci. Cineva se stresează în legătură cu o luptă pe care nu și-o mai dorește. Poate să fie și cineva care luptă aici cu toate forțele. Mai văd o persoană care se află într-o situație puțin complicată și care e posibil să se gândească foarte mult la tine, să-și dorească să reluați legătura, să-și dorească să comunicați. Dar văd clar aici pe cineva care se stresează în legătură cu o luptă. E o luptă foarte puternică. Mai vreau o carte. 3 de monede, deci e ceva legat de un coleg de la muncă sau e ceva legat de studiu, poate e ceva legat și de uite, de un proiect, da? E ca și cum cineva se stresează, nu iese proiectul, nu iese colaborarea. Pentru alții poate să însemne aici și cineva care pur și simplu își dă seama că într-o situație agitată, fie nu poate să lucreze, fie nu poate să funcționeze. Cineva are aici cam ca o obsesie, simt eu să transmit. Vreau să luăm un mesaj de la acest oracol cu animale. Nu l-am mai folosit de mult timp. Mi-era dor. Da, deci e un personaj aici foarte mândru pe el. E vorba despre o situație importantă, da? Un proiect important, dar oricum ar fi, văd pe cineva care are foarte multă încredere în forțele proprii, cineva care duce mult, o persoană muncitoare. Avem zebra, da? Și rechinul. Aveți aici pe cineva care vede lucrurile în alb și în negru, da? Mai poate să fie și vorba despre cineva căruia îi este teamă de un atac sau cineva căruia îi este teamă de o concurență. Iar aici și rechinul ăsta, dar uite, avem e cineva care stă până târziu noaptea, da? Sau cineva care are probleme cu somnul, tot mi se repetă lucrurile acestea, pentru că e cineva care duce o greutate în spate, e o persoană care e foarte rezistentă, e o persoană care, știu eu, poate are un stil de viață sănătos sau își dorește așa ceva. Hai să vedem ce zice și acest tarot. Ce nu știi tu. Uite, e cineva care suspină, cineva care îți duce lipsa. Poate e cineva care suspină sau îi pare rău pentru faptul că a fost fals sau falsă. Da? Sau cineva căruia îi pare rău că, nu știu, ți-a cerut mai mulți bani. Sau cineva căruia îi pare rău că ți-a promis niște lucruri. Pe neașteptate, regele de spade, o legătură din nou cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsători. Pe neașteptate văd aici o conexiune cu un bărbat care e mai dur din fire, e foarte organizat, omul ăsta e foarte rațional, lucrează cu mintea, lucrează cu actele, e cel care face planurile, cel care face strategiile. Mai poate să însemne și un rival, da? Sau o persoană, știu eu, care nu e bine intenționată sau o persoană care își urmărește doar interesul său și atâta tot. Hai să vedem ce e cu omul ăsta. Pe neașteptat. Asul de bâte, asul de monede, da? Uite, două bucurii în același timp. Noi începuturi, da? Omul ăsta își dorește ceva nou cu tine. Îți face o ofertă, îți face o propunere. Poate să fie și o persoană cu gânduri foarte serioase. Poate e cineva care chiar îți propune un proiect nou. Mai vreau o carte.
Roata destinului, justiția, o legătură cu zodia balanță. Mai avem aici legătură cu zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Ce simt eu e ca un fel de dreptate divină care se face. Sau poate e cineva care zice, uite, ai stat, te-ai străduit, îți mărești salariul sau se rezolvă ceva. Da? E o rezolvare aici divină. Pentru unii poate avea legătură și cu actele, da? Sau chiar cu partea legală. Dar uite, are legătură cu aceste iluzii pe care cineva ți le-a vândut sau are legătură și cu niște așteptări foarte mari. Ce o să te mire? Asul de spade. Ce o să te surprindă? O persoană verticală, e o persoană care e corectă, o persoană care își ascultă foarte mult mintea și ce mai văd aici e o hotărâre radicală, e un nou început, o regulă nouă, o persoană nouă mai poate să fie, cineva care își face dreptate. Ce o să te mire? 3 de bâte, deci avansezi. Un drum scurt pe care îl faci, un pas înainte pe care îl pui, dar și cineva care vrea să-și facă dreptate. Deci omul ăsta e foarte hotărât aici să-și facă dreptate. Uite, avem regina de bâte. Poate să fie și faptul că tu pui un pas înainte și începi să-ți recapeți energie, ești mult mai încrezătoare în forțele proprii. Pentru alții mai văd aici, bineînțeles, și o conexiune cu o zodie de foc, Leu, Berbec, Săgetător. Mai vreau o carte. 10 de spade. O persoană dură. 10 de spade poate să semne și un sfârșit dureros. Poate afli de cineva din jurul tău că trece printr-o perioadă complicată. Nebunul. Și uite, e cineva care se revoltă, cineva care nu ține cont de nimeni și de nimic. E o persoană care spune lucrurilor pe nume. E o persoană care acționează într-un mod dur. E o persoană care nu ține cont de reguli, nu ține cont de nimic persoana asta. Hai să vedem. Ce o să te mire? Un hoț, o hoață. Avem prietenul și hoțul. Ce o să te mire aici e un hoț, da, pe care îl prinzi. Poate să fie pentru alții și faptul că rămâneți surprinși. De un prieten, da, care descoperă un hoț sau care are o problemă. Și uite, e ceva legat de bani. O sumă de bani, e ceva legat de încredere. Uite, avem supărare, deci o persoană supărată în legătură cu bani. Pe neașteptate, am vrut să văd ce e cu regele ăsta de spade. Regele ăsta de spade trece prin niște probleme foarte mari. Da? Și omul ăsta cumva e dispus să facă orice, doar să iasă de acolo. Sau poate să fie cineva care ți-a creat probleme și acum se întoarce în viața ta. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Am încercat să fiu departe de tine fizic. Încerc să lucrez cu fricile mele pentru a mă întoarce la tine. Da? Mă rog, avem aici mesaje romantice. Deci cineva se gândește să reia legătura cu tine și nu știe cum anume să facă. Nu știe cum anume să acționeze. Apoi avem așa, numărul 3, totul despre creștere. Schimb acest pattern și merg înainte. Da? Deci e cineva care, repet, a păstrat distanța sau încă păstrează distanța și în acest moment încearcă să-și învingă o teamă și să vină către tine și de asemenea să iasă din anumite patternuri în care a fost. Deci e un personaj aici gata de schimbare, e foarte hotărât sau hotărâtă, doar că e posibil ca persoana aceasta când vine să-ți povestească și despre această problemă pe care o are. Înseamnă că e cineva care e foarte agitat, nici nu știe ce să facă, unde să se ducă, încotro să se îndrepte, pe cine să creadă. Ia să vedem noi și niște mesaje din tarotul meu.
Avem gelozie, deci o persoană geloasă aici sau o persoană care e supărată, furioasă, poate ceva nu-i place, nu-i convine. Și apoi avem o veste onorabilă, proces și judecată. Deci e o hotărâre bună, o hotărâre productivă care ține de acte, care ține de zona juridică, poate să fie ceva legat și de o decizie a cuiva. Noroc și vei reuși ce gândești. Petrecere, amiciție. Deci poate ești și invitat undeva la o petrecere, la o întâlnire. De e clar aici că voi veți afla despre cineva care are niște probleme foarte mari. Da, sunt niște probleme foarte mari pe care cineva le are. Voi mai lua un ultim mesaj din oracolul meu. Avem amiază, odihnă, miraj, inițiala M, deci undeva pe la amiază poate să fie. Noutăți, surpriză, planeta Uranus, zodia vărsător aici, mai simt eu și zodia Gemeni. Eu cred că are legătură și cu o surpriză pe care o ai din partea cuiva și avem așa, berbec, da? Idee nouă, inițiativă, curaj, acțiune. Avem semne, întâmplare și avem luna ianuarie, cifra 1, zodia Capricorn, zodia Vărsător, bani puțini și supărare. Deci în legătură cu cineva, în privința căruia poate tu ți-ai făcut tot felul de iluzii, tot felul de gânduri, uite acolo apare vestea eliberatoare. Și avem așa, căsătorie, familie, zodia Rac. Apoi avem libertate, spirit. Deci poate cineva care se eliberează poate dintr-un contract păgubos sau cineva căruia îi pare rău pentru ceva ce a făcut. Cu asta mai simt eu aici să vă transmit. Am întrebat cu ce are legătură surpriza asta. Și avem în prezent trăire, deci e ceva ce se poate întâmpla din clipă în clipă. Cineva dorește să te revadă, luna iunie, cifra 6, zodia Gemeni, zodia Rac, atenție. Iar ultimul mesaj e elementul apă, realizarea dorințelor. Deci e cineva care își dorește cumva să se întoarcă la tine. E cineva care își dorește oarecum să reia legătura cu tine. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.